Ciple acum, care este modul corect de a împături un sac de dormit. Așa, le răsucim puțin. Așa. Cu aerul. Punem în poziție de judo. Și acum îndesăm în sac. În mod normal ar trebui să meargă foarte repede. Piciorul pe el și acum compresăm din nou. Așa se face.